Sunteți pregătiți să vorbim despre bărbatul care și-a format o familie completă din păpuși care arată a cadavre? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și astăzi vorbim despre un bărbat extrem de deranjant. Este un caz care nu știu neapărat dacă pot să-l numesc caz. Țin să vă spun că eram filmat ultimul videoclip din acest studio pentru că urmează să ne mutăm în Brașov și astăzi urma să strâng toată această cameră, să dau tot jos, dar m-am trezit bombardată cu mesaje despre acest bărbat și primul lucru care mi-a venit în cap e că nu pot să-mi dau seama cum de este în libertate sau îi este permis să facă lucrurile astea. Așa că nu am putut să vă las la greu și astăzi vorbim despre Cristian Montenegro. El este popular pe social media pentru că s-a căsătorit cu o păpușă, cu un manechin și are 3 copii împreună cu ea. Mie îmi dă un vibe de Schoolboy 9 sau de Anatolii Moschvin și dacă nu știți cine este, e bine, este acel tembel care a dezgropat 26 de cadavre și le-a ținut în casă pe post de proprii lui copii. În anul 2022, când a fost descoperit acest bărbat, apare pe Facebook un cont pe nume Natalia Ortiz. Natalia este cea care în aceste poze și videoclipuri nu pare să fie în viață, dar lângă ea este un bărbat care pare să fie în viață, să știe cum să respire și numele lui este, bineînțeles, Cristian. L-am găsit pe TikTok, l-am găsit pe Instagram, l-am găsit mai peste tot pe social media, dar conturile lui continuă să fie date jos, și ale lui și ale soției sale. Cristian este un bărbat de 27 de ani și locuiește în Columbia, Bogota. El a povestit cum că de când era mic era extrem de singuratic, nu avea foarte mulți prieteni și era supus bullying-ului. Însă el visa să ajungă un tată foarte responsabil, să-și creeze o familie, să aibă foarte mulți copii și încerca să își găsească o iubită încă de când era foarte mic. Prima lui iubită a fost atunci când avea 14 ani, au stat împreună un an de zile, era chiar vecina lui, dar după s-au despărțit pentru că ea era puțin cam neastâmpărată, așa a zis el. Nu mă întrebați ce vrea să zică eu liric. Următoarea lui iubită, care este o iubită foarte semnificativă acestui caz, numele ei este Karen. Iar Karen a stat împreună cu Cristian timp de 3 ani de zile. Ea s-a despărțit de acest băiat pentru că a început să arate un comportament destul de ciudat. Și mai exact, el voia o familie, avea vreo 18-19 ani, voia să își creeze o familie, doar că Karen-a noastră nu voia să rămână gravidă, voia să-și termine studiile, așa că Cristian a venit cu o soluție. Primul lor copil, să fie un copil care nu respiră și nu mă refer ca Karen să nască și după aia acel copil să rămână fără respirație, mă refer că el voia direct o păpușă de porțelan, un manechin, orice. Karen inițial a crezut că este o glumă și a întreținut această fantezie a lui până și-a cam dat seama că omul ăsta nu glumește. El a postat pe social media cum a avut un baby shower, care baby shower este acea petrecere unde afli sexul copilului, și el a postat cum Karen este gravidă și că sexul copilului este masculin, este un băiețel, doar că un băiețel de porțelan. Karen s-a despărțit de Cristian și sincer nu o învinovățesc, chiar ăsta este punctul în care el intră în depresie. Deja ajunge să aibă 25 de ani, încă nu are o soție, încă nu are o familie, el lucrează în construcție, în punctul ăsta vreau să strângă bani ca să aibă grijă de o femeie, dar nu găsește o femeie. Așa că fără femeie, în 2018, primul copil a venit pe lume. De unde din ceruri habar nu avem. Numele lui este Adolfo, este un băiețel și după Adolfo a urmat și surioara lui Maria. Cristian a continuat să spună tuturor că mama lor este Karen. Și el pe parcursul vieții lui a dat foarte multe interviuri, pentru că bineînțeles oamenii au început să-și pună semne de întrebare și el a spus în aceste interviuri cum că el știe, este conștient 100% că ce are el în casă sunt niște păpuși cumpărate de el, păpuși îmbrăcate de el, dar el are foarte multă grijă de acești 2 copii și este un tată desăvârșit. A spus cum lui îi este foarte greu să își găsească o iubită pentru că el este un tată singur cu 2 copii. Nu știu cum să zic, Cristian, dar sunt destul de sigură că nu asta este problema ta. Nu este problema că ai 2 copii. Problema este că acești 2 copii nu respiră. Anii trec și omul ăsta umple păpușile cu vată, cu ce, Doamne iartă-mă, le umple și postează pe social media, postează pe Facebook, postează peste tot cum copiii lui cresc mari de acum. Îi scoate în parc, îi scoate la restaurante, îi scoate cu autobuzul, îi scoate în public și oamenii pun semne de întrebare, dar în același timp nu face nimic ilegal, nu? El a declarat că a cheltuit peste 2000 de euro pe aceste capuri de păpuși de la diferite magazine pentru manechine, pentru hainele lor, pentru că le cumpără haine de firmă și ochii lor sunt de fapt luați după mama lor, Karen. Eu m-aș pune în locul lui Karen în momentul de față și nu pot să-mi dau seama ce trece prin capul acestei femei. Din 2018, de când băiețelul lui a venit pe lume, timp de 4 ani de zile a fost acest tată desăvârșit și a avut grijă de acești 2 copii și în sfârșit își găsește o iubită. Numele ei este Natalia Ortiz.
Nici măcar nu știu, e de râs, e de plâns, nu pot. El a spus că a întâlnit-o pe Natalia după ce niște prieteni i-au introdus pe cei doi. Natalia era vânzătoare la piață și a fost dragoste la prima vedere, iar Natalia nu părea să fie deloc deranjată că acest bărbat mai are 2 copii. Ea este foarte, foarte iubitoare și seamănă foarte mult cu Karen și după o lună după ce s-au îndrăgostit și ea părea să fie iubirea vieții lui, a fost de acord să se mute în casă cu el. Eu mă întreb, în luna asta unde a stat Natalia? Vindea la piață, dormea acolo? Ea a acceptat să fie mama adoptivă a celor 2 copii și Cristian a declarat cum o iubește pe această femeie, este o femeie foarte, foarte sexy și cum întrețin relații intime exact ca orice alt cuplu normal și că mai și iubește să se uite în ochii ei atunci când fac dulce dragoste. Și pentru că asta nu era de ajuns, bineînțeles că Natalia rămâne gravidă și are să aducă pe lume un al 3-lea copil, un băiețel pe nume Sami. Da, au făcut un baby shower. Da, s-au căsătorit și da, femeia asta a născut într-un spital. Acest doctor, această moașă, cum vreți voi să-i spuneți, era la fel un alt manechin. Și a postat cum a născut această femeie și cum au primit pe lume al 3-lea lor copil, Semi, care este copilul celor 2. În ziua de astăzi, Natalia aparent este în training să devină paramedic. Și duc o viață complet normală. Serbează zilele copiilor, ies la restaurante, ies în parcuri, ies pe stradă, se duc peste tot și oamenii nu par să fie deranjați. Foarte mulți sunt amuzați, foarte mulți se uită așa puțin ciudat, dar ok, e un om inofensiv, nu? Bineînțeles că oamenii de pe stradă nu au cum să sară peste omul ăsta, să le ia la întrebări și tot felul. A dat foarte multe interviuri, dar e pentru entertaining, ok? Însă, oamenii în online, oamenii de pe TikTok, oamenii de pe Facebook, știm cu toții cum funcționează, bineînțeles că au început să dea foarte mult hate și bineînțeles că foarte multe teorii au ieșit la iveală. S-au găsit videoclipuri în care aparent ochii copiilor și ochii Nataliei se mișcă. Da. E clar că este fake 100%, însă oamenii speculează că aceste păpuși nu sunt de fapt niște păpuși și că de fapt sunt niște oameni adevărați care nu mai respiră. Dacă mă întrebați pe mine, arată puțin a lucrul ăsta, dar în același timp mă gândesc că omul ăsta face lucrul ăsta de suntem în 2024. Omul ăsta face lucrul ăsta de 6 ani de zile. În 6 ani de zile nu s-a gândit nimeni să le atingă, să vadă dacă, nu știu, au carne pe ele. M-am uitat la aceste interviuri, vă zic, am găsit foarte puține informații în limba engleză sau într-o limbă pe care eu să o înțeleg și toate interviurile erau în spaniolă. Am încercat să le traduc cu spaniola mea de baltă. Aparent, Cristian a zis că Natalia este o femeie temporară în viața lui și că dacă cumva vine o femeie întreagă, o femeie care respiră, se mișcă, știți voi, o persoană în viață vine și vrea să aibă o relație cu Cristian, atunci el este de acord să o părăsească pe Natalia, dar rămâne cu cei 3 copii. Singura condiție ca el să fie cu o altă femeie adevărată e ca această femeie să îi accepte cei 3 copii. Și nu mă înțelegeți greșit, este complet normal ca un tată singur cu 3 copii, în general, sau o mamă singură, să își găsească o relație. Este complet normal ca o altă persoană să fie de acord, să fie o mamă vitregă sau un tată vitreg, dar nu a unor copii din plastic. Și ce mă înspăimântă cel mai tare pe mine este că acest om, împreună cu cei 3 copii și cu soția lui, stau foarte mult pe lângă familia adevărată a lui Cristian. Stau în public, ies la restaurante cu alți oameni, cu prieteni de a lui Cristian și aceste poze sunt făcute de alți oameni. Eu n-am avut nimic mai bun de făcut cu dimineața mea decât să stau și să intru pe absolut fiecare articol, fiecare pagină de social media care aparține acestui om, de fapt, că nu sunt mai mulți oameni, unul singur, restul nu sunt oameni. Și am găsit mai multe păpuși, am găsit mai multe manechine, că sunt alți copii, că sunt amantele lui, habar nu am. Am încercat să traduc, dar practic el doar postează aceste poze fără niciun context, fără niciun status. Eu cred că omul ăsta își deschide un sat întreg cu toate păpușile astea. Acum, pe o notă mai serioasă, haideți să vorbim despre starea lui psihică, pentru că este clar că omul ăsta are nevoie de ajutor. Am râs, am glumit, iertați-mă, dar am găsit mai multe surse în care se speculează că Cristian suferă de schizofrenie. Astea sunt doar niște speculații. Tot ceea ce m-am zis eu până acum este tot ceea ce am găsit eu pe internet. Nu am găsit nicio sursă credibilă sau o sursă care să zică, măi, omul ăsta a fost
diagnosticat cu această boală. În schimb, am găsit niște surse care au vorbit foarte mult despre cum omul ăsta s-ar putea să aibă parafilie sexuală. Aceasta este practic o stare psihică în care o persoană este foarte atrasă de obiecte, de lucruri care nu se mișcă. Nu știu dacă mai țineți minte știrea aia, știu că este foarte veche, de acea femeie care s-a căsătorit cu turnul Eiffel și după l-a înșelat pe turnul Eiffel cu un gard. Numele era Erika Eiffel. La modul cel mai serios, s-a căsătorit cu turnul Eiffel. Problema la această boală psihică este că e una foarte, foarte intensă de lungă durată și deși această atracție către obiecte nu este una ilegală, este clar că oamenii ăștia au nevoie de ajutor, au nevoie de un doctor. Și da, există și posibilitatea ca acest bărbat să facă toate lucrurile astea doar pentru atenție și să păcălească o lume întreagă. Este o posibilitate, dar dacă el este un om bolnav psihic sau este doar un om care își bate joc de noi, este o întrebare la care nu am răspuns astăzi. Cât am căutat despre acest caz, am găsit și o altă persoană care la rândul ei s-a căsătorit cu păpușa ei zombie și au copii împreună și vreau să vă zic puțin și despre ea. Numele acestei femei este Felicity Cadleck. Soțul ei sau soția ei, nici măcar nu am putut să găsesc dacă este la feminin sau la masculin. Este pur și simplu o păpușă pe nume Kelly. O să presupunem că este fată, fetiță, femeie, iar această păpușă este o păpușă zombie. Felicity a noastră a găsit-o pe un website anume la vârsta de 10 ani și i-a spus tatălui ei că își dorește această păpușă pentru că ea iubea zombie în perioada aia și în ziua de astăzi, încă iubește zombie, ok? Iubea această păpușă, iar tatăl ei i-a promis că o va cumpăra pentru ea dacă are note bune la școală. Și ce să vedeți? Avea note bune la școală, așa că la vârsta de 13 ani a întâlnit această păpușă, Kelly the Zombie. Visul ei a devenit realitate și această păpușă a fost lângă ea când a trecut prin cele mai grele momente din viață. La vârsta de 11 ani, bunica ei a decedat, după care la 19 ani, tatăl ei adoptiv a decedat și a trebuit să se întoarcă să locuiască cu părinții ei biologici. Părinții ei biologici foarte toxici. Nu a funcționat între ei, așa că Felicity a trebuit să se mute în Oklahoma la o familie. Eu ce vă zic aici, vă zic din interviul cu ea, o să vi-l las în descriere dacă vreți să vă uitați, dar practic ea a spus că această familie și-a bătut joc de ea și încercau să o țină în casa lor ca să o lase gravidă, să o facă să rămână gravidă și după să nască acest copil pentru ei. Pe lângă treaba asta erau și foarte violenți verbal, așa că Felicity a fost nevoită să se mute din casa aia și să rămână singură cu păpușa ei Kelly. Iar Kelly a fost lângă ea în tot timpul ăsta și s-a atașat emoțional de ea foarte, foarte tare. Așa că la vârsta de 24 de ani s-a și căsătorit cu ea. La modul cel mai serios, ceremonie întreagă, căsătorie full on, cu alte păpuși pe lângă, cu alte persoane pe lângă. Audită mai videoclipul cu această căsătorie. That was such a special day. I really love you and I really enjoyed marrying you, you know? I can't wait to spend the rest of my life with you. Ea a spus că este complet inofensivă, nu rănește pe absolut nimeni, doar că problema oamenilor este că această păpușă arată ca un copil. De ce ai vrea să te căsătorești cu o păpușă care arată ca un copil? Însă Felicity a susținut că această păpușă de fapt are 40 de ani. It exploded, and they were both found dead. She must have been. În ziua de astăzi, ea are o familie întreagă de zombie. Kelly este soția ei, iar două din aceste păpuși sunt chiar copiii lor. Cât am stat să fac acest research despre cazurile astea, am găsit foarte multe persoane care se căsătoresc cu păpuși. Păpuși găsite de ei, păpuși inventate de ei, construite de ei. E o chestie care se întâmplă în ziua de astăzi. Welcome to the real world, ce putem să zicem. Mie mi se pare, în primul rând, foarte deranjant, mai ales la toate videoclipurile pe care le-am văzut, la toate videoclipurile în care se sărută unii cu alții. E ceva destul de deranjant, dar în același timp noi nu avem cum să știm ce se întâmplă în capul oamenilor. Nu avem cum să știm dacă acești oameni sunt sănătoși psihic vorbind. Așa că ascultăm și nu judecăm în momentul ăsta. Am vrut doar să vă aduc acest caz în față pentru că m-ați bombardat cu mesaje despre el. Nu numai de azi dimineață, dar de foarte mult timp văd că mi-l tot trimiteți. Sunt tare curioasă ce părere aveți despre acest caz. Nici măcar nu știu dacă pot să-l numesc caz, pentru că nu s-a întâmplat nimic, este doar foarte, foarte deranjant. Trecăm peste. Eu am fost Ceci. Astăzi am vorbit despre Cristian Montenegro și Felicity Cadleck, iar până trauma viitoare, stay safe!